Anul 114 după Hristos. Pe malurile râului Eufrat, granița nescrisă dintre două lumi fremăta. Duparte, steagurile roșii ale Romei fluturau în vântul răsăritian, de cealaltă, noblețea tăcută a regatului Part veghea în umbra munților. Nu era război. Nu era pace. Era ceva mai periculos, o așteptare tensionată, un echilibru instabil care putea fi spulberat de o singură greșeală. În cetatea romană de la Zeugma, centurionul Marcus Livius își țintuia privirea spre răsărit. Fusese trimis acolo de Traian în urmă cu 6 luni. De atunci, nu auzise nicio sabie scoasă din teacă, și tocmai asta îl speria. Prea multă liniște. Prea multă diplomație. Granița nu este un zid, îi spusese un senator bătrân la plecare, ci un pod, și podurile se prăbușesc adesea. De partea cealaltă Eufratului, în orașul Part Hatra, satrapul Mitridates veghea la rândul său. Trimitea emisari, primea daruri, analiza hărți. Cunoștea Roma. Îi știa aroganța. Știa că nu va ataca până nu va fi sigură de victorie. Și totuși, ceva se mișca. Triburi arabe se încinau tot mai des la Roma. Mesagerii din Armenia aduceau vești tulburi. Poate că războiul începuse deja, dar într-o formă nouă, invizibilă. Între Roma și Parția nu exista un tratat clar de pace, ci doar o înțelegere tacită. Roma controla Siria, Iudeea și Capadocia. Parția stăpânea Mesopotamia, Babilonul și Persia. La mijloc, Armenia. O țară mândră, dar slabă, prinsă între două uriașe umbre. Cine controla Armenia, controla echilibrul. Și fiecare imperiu voia să modeleze după chipul său. Așa a început războiul rece din antichitate. Nu cu legiuni, ci cu prinți plătiți. Nu cu trupe, ci cu sol. Roma trimitea generali ca ambasadori. Parții trimiteau aur și cămile. Timp de decenii, cele două imperii s-au vânat fără să tragă un singur glonț, pentru că în joc era nu doar o provincie, ci prestigiul, viitorul, lumea însăși. În palatul de la Ctesifon, regele Part Vologeses se întreba dacă timpul mai avea răbdare. Iar la Roma, împăratul Traian își strângea consilierii și rostea o frază care avea să răsune adânc în istorie. Nu putem trăi pentru totdeauna lângă un rival care ne egalează în orgoliu. Fie îl cucerim. Fie ne va umbri, ea. Dar nu încă. Nu acum. Deocamdată, în jurul Eufratului, doar vântul spărgea liniștea. În satele de frontieră, oamenii își ridicau ochii spre cer și se rugau ca stelele să nu cadă. Iar soldații din ambele tabere își lustruiau armele, nu pentru mâine, ci pentru ziua în care umbrele tăcerii aveau să explodeze în foc. Armenia era o țară de munți și văi, dar mai presus de toate, o țară aflată sub povara unui destin greu. Acolo, pe crestele munților, se ascundea cheia echilibrului dintre Roma și Parția. Cine controla Armenia, controla nu doar o provincie, ci și inima întregului Orient. Era anul 115 după Hristos, când orașele armenilor au început să audă șoapte de dincolo de granițe, vorbe despre legiuni romane care se pregăteau să traverseze munții, despre trupe parthiene care se adunau în tabere secrete. În mijlocul acestui joc al marilor puteri, regele Armeniei, un bărbat tânăr pe nume Tiridates, încerca să-și păstreze tronul și viața. Tiridates era un prinț cu sânge regal, dar cu o inimă sfâșiată. Trimisese mesageri și către Roma și către Ctesifon, cerând înțelegere și pace. Dar răspunsurile erau ambigue, fiecare tabără încercând să-l întoarcă în favoarea sa. Roma îl vedea ca pe un pion indispensabil în lupta cu parții, iar aceștia îl considerau o marionetă pe care voiau să o controleze. În palatul său modest, Tiridates își asculta sfetnicii. Unii recomandau să cedeze în fața Romei, să-și protejeze regatul cu ajutorul legiunilor. Alții spuneau că parții, cu tradiția lor milenară, îi vor asigura protecție și independență. Știa că orice alegere poate fi ultima. Într-o noapte geroasă, în timp ce stelele străluceau peste oraș, Tiridates a primit un sol roman. Era un tânăr ofițer, Marcus Valerius, cu o privire pătrunzătoare și cuvinte măsurate. Roma nu vrea să-ți ia coroana, ci să-ți ofere stabilitate, i-a spus Marcus, cu glas calm. Dar dacă vei refuza, vei risca să devii ținta ambelor imperii. Tiridates a răspuns cu o hotărâre neobișnuită.
mai bine să fiu călcat în picioare de două imperii decât să-mi pierd onoarea. Armenia nu este nici romană, nici partă. Ea este a noastră, ea. Această declarație curajoasă a stârnit vânturi de război. În curând, Roma a început să trimită mai multe trupe în Capadocia și Siria, iar Parția a intensificat sprijinul pentru triburile din est. Armenia devenea astfel epicentrul unei confruntări nevăzute. În satele de la poalele munților, oamenii simțeau presiunea. Triburile nomade, care până atunci rătăceau liber, au fost chemate să se alieze cu una din tabere. În câteva luni, granițele Armeniei au devenit un teren minat, un joc periculos de spioni, trădări și lupte mici, dar sângeroase. La Ctesifon, regele Vologesesive privea aceste mișcări cu un amestec de satisfacție și îngrijorare. Știa că un conflict deschis ar putea duce la o conflagrație imensă, dar știa și că nu poate permite Romei să-și extindă influența necontrolat. Între timp, la Roma, împăratul Traian discuta cu senatorii despre strategia pentru est. Mulți susțineau un război rapid, decisiv. Alții, mai precauți, pledau pentru diplomație. Astfel, în mijlocul munților Armeniei, se pregătea scena pentru o luptă care nu avea să fie doar despre soldați, ci despre supraviețuirea unei regiuni fragile, care purta pe umeri greutatea rivalității celor două imperii. Anii treceau, iar granița dintre Roma și Parția devenea din ce în ce mai un teren al umbrelor. Nu mai erau doar soldați sau regi, ci spioni, mesageri secreți și trădătorii care scriau o istorie nevăzută. În acest joc periculos, o singură greșeală putea însemna sfârșitul. Într-o tabără ascunsă în pădurile Capadociei, Lucius Cassius, un ofițer roman trecut prin multe, primea o misiune specială. Nu era o luptă cu sabia, ci o bătălie a minții și informațiilor. Trebuie să aflăm ce planuri are Parția pentru Armenia și pentru Siria, și spusese superiorul său. Informația e cea mai puternică armă, ea. Lucius știa că trebuie să fie invizibil. Să nu lase urme. A început să se infiltreze în orașele de la graniță, să se întâlnească cu negustori, cu triburi nomade, să asculte șoapte și zvonuri. În același timp, în Ctesifon, o femeie pe nume Zahra conducea o rețea de informatori. Nimeni nu știa prea multe despre ea, dar cuvintele ei ajungeau la urechile regelui Vologeses. Era o maestra tăcerii și umbrelor, iar în jocul spionajului, ea era un pion indispensabil. Într-o noapte, Zahra a primit o veste care i-a înghețat sângele. Un oficial armen a fost corupt de Roma și intenționa să-i dezvăluie planurile regelui Part. A intervenit rapid, iar consecințele aveau să zguduie întreaga regiune. În aceeași perioadă, Lucius a aflat că Roma plănuia o mișcare strategică, să-l sprijine pe Tiridates în Armenia, consolidând astfel influența romană fără a porni un război deschis. Era o încercare de a câștiga teren prin politică, nu prin război. Dar Parția nu stătea degeaba. Vologeses ordonase sporirea sprijinului pentru triburile din est și crearea unei alianțe cu regatul nabatean. O mișcare subtilă, menită să taie rutele comerciale ale romanilor. În acest joc de șah, fiecare mutare era calculată cu grijă. Spionii aduceau vești, iar liderii așteptau momentul potrivit să lovească. Era un război tăcut, un război rece. Pe fundalul acestor intrigi, populația locală trăia cu frica zilei de mâine. Bărbați plecau în război, femeile încercau să păstreze casele în siguranță, iar copiii creșteau cu povești despre imperii care se jucau cu viețile lor ca pe niște piese pe tabla de șah. Anii de tensiune și șiretlicuri au ajuns în sfârșit la punctul de fierbă. În anul 161 după Hristos, vechile umbre s-au transformat în flăcări, iar Armenia a devenit scena unui conflict deschis între Roma și Parția. Regele Tiridates, prins între două imperii care îl împingeau fără milă, a fost forțat să ia o decizie crucială. Alegerea lui avea să schimbe pentru totdeauna soarta regiunii. Deși tânăr și nepregătit pentru o luptă deschisă, a acceptat sprijinul Romei, sperând că aceasta îl va proteja de asaltul parților. Roma a răspuns imediat, trimițând o legiune condusă de generalul Avidius Cassius. Acesta a traversat munții Armeniei cu un efectiv impresionant, pregătit să înfrunte orice amenințare. De cealaltă parte, regele Part Vologeses a mobilizat trupele regale și triburile aliate, hotărât să-și păstreze influența asupra Armeniei și să împiedice extinderea romană. Într-o dimineață rece de toamnă, cele două armate s-au întâlnit lângă orașul Artaxata. Cerul era cenușu, iar aerul greu de tensiune. Sunetul armurilor și al scuturilor umplea văile.
Generalul Cassius a ordonat atacul. Legiunile romane, disciplinate și bine echipate, au avansat în formație compactă, în timp ce cavaleria parte încerca să flancheze liniile inamice cu săgeți rapide și manevre surpriză. Bătălia a fost cruntă și sângeroasă. Roma, deși pregătită, nu anticipase abilitatea și vitejia călăreților partii. Luptele au durat zile întregi, iar terenul accidentat a făcut fiecare pas o provocare. Pe câmpul de luptă, Marcus Valerius, ofițerul roman care fusese la curtea lui Tiridates, a luptat alături de legiunile sale, simțind greutatea destinului în fiecare lovitură. De cealaltă parte, un lider tributar, spărgător de scuturi și stăpân al arcului, striga ordine și încuraja luptătorii să nu cedeze. Deși victoriile și înfrângerile s-au succedat, în cele din urmă, după o săptămână de lupte crâncene, Roma a reușit să învingă pe parți și să-și consolideze controlul asupra Armeniei. Dar prețul fusese mare, mii de vieți pierdute, sate distruse și o regiune frântă în două. Această bătălie a fost momentul care a spart lunga tăcere a războiului rece și a transformat rivalitatea într-un război adevărat, cu consecințe care aveau să se resimtă mult timp. După săptămâni de lupte sângeroase în munții Armeniei, fumul de pe câmpul de luptă încă se ridica spre cer. Gloria Romei era amară, iar victoria înfăptuită cu sânge aducea cu sine o povară imensă. Generalul Avidius Cassius a pășit cu greu prin ruinele orașului Artaxata. Odată un centru prosper, acum un morman de pietre și cenușă. Soldații romani erau epuizați, iar moralul scăzuse considerabil. Victoria era doar umbră dacă în urmă rămâneau suferință și distrugere. La Roma, vestea cuceririi Armeniei a adus un val de entuziasm în rândul senatorilor și cetățenilor. Împăratul Marcus Aurelius a fost aclamat pentru hotărârea sa. Însă în umbra palatului, consilierii săi discutau îngrijorați. Victoria e dulce, dar inamicul nu doarme, e spuse un senator bătrân. Parția nu va accepta această pierdere fără o ripostă dură. Și așa a fost. Vologesesi IV, în capitala Sactesifon, a convocat Consiliul de Război. Chipul ei era aspru, dar ochii îi trădeau o furie rece. Roma a învins în Armenia, dar războiul nostru nu este doar de săbii, iar rostit el vom lupta cu inteligență și răbdare. Le vom tăia aprovizionarea, vom sprijini rebelii și vom strica alianțele. În lunile ce au urmat, parții au lansat atacuri rapide asupra garnizoanelor romane din Mesopotamia, au încurajat revoltele triburilor locale și au încercat să submineze autoritatea romană în provinciile estice. Conflictul s-a mutat în umbră din nou, într-un război asimetric, unde fiecare tabără încerca să-și slăbească adversarul fără a porni o luptă deschisă. În Armenia, Tiridates încerca să-și refacă regatul zdrobit. Însă domnia lui devenise un câmp minat. Nobilimea era împărțită între loialiștii Romei și cei care simpatizau cu Parția. Neînțelegerile interne slăbeau poziția Armeniei în fața celor doi giganți. În mijlocul acestei incertitudini, Marcus Valerius, ofițerul care luptase pe câmpul de la Artaxata, a primit o nouă misiune, să negocieze pacea cu liderii Partii. Deși adversari pe câmpul de luptă, în diplomație urma să devină jucători într-un joc mult mai complicat. Întâlnirile s-au ținut în orașele neutre, în umbra corturilor pline de fum și parfum de tămâie. Se discutau frontiere, triburi și plata tributului. Nimeni nu-și dorea să aprindă din nou flăcările războiului, dar niciunul nu era dispus să cedeze prea mult. Acesta era războiul rece al antiității, o luptă minții, a cuvintelor, a compromisurilor fragede și amenințărilor voalate. O luptă care avea să dureze decenii și care avea să modeleze destinul întregii regiuni. După prima confruntare deschisă din Armenia, tensiunile dintre Roma și Parția nu s-au domolit. În realitate, acest conflict se purta pe mai multe fronturi simultan, pe câmpul de luptă, în tribunale politice, prin alianțe strategice și mai ales în mințile liderilor. Împăratul Marcus Aurelius, cunoscut și ca filozoful pe tron, era conștient că războiul cu Parția nu putea fi rezolvat doar prin forță brută. El știa că menținerea stabilității necesita o combinație fină de diplomație și putere militară. În același timp, la Ctesifon, regele Part Vologesesi IV căuta să profite de nemulțumirile din regiunile aflate sub influența romană. Parții sprijineau triburile nomade și conducătorii locali care se opuneau dominației romane, alimentând un război prin intermediari. Armenia rămânea terenul de bătălie principal, dar nu unul simplu. Tiridates, care fusese instalat de Roma ca rege sub numele de Tiridatesi,
se confrunta cu opoziția atât a elitelor interne, cât și cu amenințarea constantă a incursiunilor parthiene. Istoricii atestă că această situație a dus la mai multe conflicte locale și la schimbări repetate în conducerea Armeniei, reflectând dificultatea de a menține un echilibru între două imperii rivale. Un moment important în acest război rece i-a fost negocierile de la 63 de Hârâ, când Roma și Parția au ajuns la un acord în urma intervenției lui Marcus Antonius, stabilind o pace fragilă prin care un membru al familiei parthiene, Tiridates, a fost recunoscut ca rege al Armeniei, dar cu acceptul și recunoașterea Romei. Aceasta a fost o soluție diplomatică ingenioasă, care a evitat un război total pentru o vreme. Această înțelegere reflectă natura complexă a conflictului, nu un război direct permanent, ci o serie de conflicte locale, alianțe fluctuante și jocuri diplomatice. De-a lungul acestui timp, ambii adversari au folosit spionajul, propaganda și alianțe cu triburile locale pentru a-și spori influența. În realitate, acest război rece i-a continuat prin secole, cu perioade de război deschis și de pace relativă, reflectând o rivalitate geostrategică de durată între două civilizații puternice. După stabilirea fragilei înțelegeri din 63 de Hârâ, tensiunile dintre Roma și Parția nu au dispărut, ci s-au mutat în umbră, periodic izbucnind în conflicte locale cu efecte de anvergură regională. În secolul al II-lea de Hârâ, cu împăratul Traian pe tron, Roma a adoptat o politică mult mai agresivă în est. Traian a condus o serie de campanii militare care au dus pentru prima dată la cucerirea temporară a unor teritorii parthiene, inclusiv Mesopotamia și capitala Ctesifon. Campania lui Traian, 114-117 de Hârâ, a reprezentat o etapă importantă. Pentru prima dată Roma a pătruns adânc în inima Parției, însă cuceririle sale nu au fost durabile, iar retragerea a lăsat zona din nou instabilă. Această ofensivă a intensificat conflictul și a provocat o reacție puternică din partea parților, care au reușit să recupereze teritorii și să readucă situația la un echilibru precar. Pe fundalul acestor confruntări militare, Armenia rămânea un punct strategic vital. Controlul său oferea acces și influență asupra rutelor comerciale și o poziție militară excelentă. Împăratul Marcus Aurelius a continuat să lupte cu Parția, dar și cu alte amenințări pe alte fronturi. El a fost nevoit să împartă resursele militare și să gestioneze alianțele cu liderii locali, iar conflictul cu Parția a rămas unul prelungit și costisitor. În această perioadă, războaiele purtate în Orient nu erau doar despre cuceriri teritoriale, ci și despre influență culturală, religioasă și economică, o luptă pentru supremație între două civilizații cu tradiții și valori diferite. În paralel, Parția și-a menținut o structură politică complexă, bazată pe alianțe cu triburile și conducătorii locali, ceea ce îi oferea o mobilitate și reziliență în fața forțelor romane mai bine organizate. Această rivalitate a pregătit terenul pentru conflictele ce aveau să urmeze în secolele următoare, inclusiv cu succesorul Parției, Imperiul Sasanid, care a continuat lupta cu Roma și mai târziu cu Imperiul Bizantin. Pe măsură ce Roma și Parția își disputau controlul asupra Armeniei, Mesopotamiei și regiunilor învecinate, viața celor care locuiau acolo era marcată de incertitudine și suferință. Pentru locuitorii din orașele de graniță și satele din zonele rurale, războaiele nu erau doar o poveste a împăraților și regilor, ci o realitate cotidiană. Ei trăiau sub amenințarea constantă a atacurilor, jafurilor și mutărilor de trupe. Câmpiile fertile erau adesea devastate, iar drumurile comerciale, odată pline de negustori și caravane, erau acum periculoase din cauza bandiților și a patrulelor militare. Mulți localnici au fost obligați să-și părăsească casele și să caute adăpost în orașe mai fortificate sau în zone mai îndepărtate. Multe familii și-au pierdut frații, tații sau soții în luptele care păreau să nu se mai termine. În orașele mari, cum ar fi Artaxata sau Ctesifon, viața era o combinație de tensiune politică și activitate comercială. Negustorii încercau să profite de cererea crescută de bunuri militare, iar piețele erau pline de zvonuri despre următoarea mișcare a armatei romane sau parthiene. Preoții și liderii religioși încercau să mențină speranța și stabilitatea prin ritualuri și predici, dar și ei simțeau presiunea unei lumi aflate în schimbare rapidă. În ciuda dificultăților, cultura și viața socială au continuat să evolueze. Armenia a devenit un loc de întâlnire între civilizații, unde se îmbinau tradițiile romane, parthiene și locale. Această perioadă a fost un exemplu clar că războiul, oricât de puternic și larg, afectează mai mult decât armatele, afectează inimile și viețile oamenilor de rând. Pe măsură ce secolul al III-lea își făcea intrarea, rivalitatea între Roma și Parția ajunge la un punct critic.
Înfruntările sângeroase și presiunea constantă asupra granițelor au slăbit ambele imperii, pregătind terenul pentru schimbări majore. Parția, care fusese odată o putere dominantă în Orient, începea să-și piardă influența. În jurul anului 224 de H.R., din cenușa acestui imperiu se ridica o nouă putere, Imperiul Sasanid, condus de Ardashir I, un conducător ambițios și energic, care avea să redefinească rivalitatea în regiune. Pe de altă parte, Roma, după ani de lupte și turbulențe interne, continua să-și mențină frontierele, dar nu fără dificultăți majore. Împărați ca Septimius Severus au încercat să refacă puterea imperială în est, dar problemele economice și politice interne reduceau capacitatea Romei de a controla eficient teritoriile îndepărtate. În acest context, Armenia rămânea un punct focal al disputelor. Deși instabilă, a continuat să fie un stat tampon, schimbându-și loialitățile între Roma și Parția Sasanizii, după cum se schimbau balanțele puterii. Conflictul Recee și războaiele intermitente au transformat regiunea într-un mozaic complex de alianțe, trădări și negocieri diplomatice. Pe termen lung, rivalitatea Roma-Parția a modelat cultura, politica și chiar geografia Orientului apropiat, punând bazele pentru următoarele secole de confruntări între Imperiul Roman, mai târziu Bizantin, și Imperiul Sasanid. Astfel, ceea ce a început ca o luptă pentru influența asupra Armeniei și a teritoriilor învecinate a devenit o epopee a supraviețuirii și adaptării pentru două civilizații care au marcat profund istoria lumii antice. Pe măsură ce ne uităm înapoi la secolele de rivalitate dintre Roma și Parția, putem vedea mai mult decât o simplă luptă pentru teritoriu. Aceasta a fost o confruntare a două lumii, una occidentală, structurată, disciplinată, iar cealaltă orientală, flexibilă și adesea imprevizibilă. Războiul rece dintre aceste două imperii ne arată cât de complexă poate fi geopolitica chiar și în antichitate. Nu era vorba doar despre bătălii sângeroase, ci și despre diplomație, alianțe, influență culturală și politică. Conflictul a modelat nu doar granițele, ci și civilizațiile. Cultura armeniană, de exemplu, a fost profund influențată de ambele puteri, devenind un pod între est și vest. Pentru audiența noastră, istoria aceasta poate părea îndepărtată, dar ea poartă ecouri până azi, în jocurile de putere, în modul cum marile state folosesc alianțe și diplomație pentru a-și păstra influența, dar și în costurile umane pe care le implică aceste rivalități. Războiul rece dintre Roma și Parția ne amintește că pacea nu este doar absența războiului, ci un echilibru fragil ce necesită înțelegere și respect reciproc. În încheiere, această epopee ne arată că, indiferent de epocă, dorința de putere trebuie echilibrată cu înțelepciunea și respectul pentru cei prinși între mari jucători ai istoriei.